Salutare lume și bine v-am găsit la al doilea episod din Minecraft. Da, n-am găsit casa village, n-am găsit satul villagelor și asta e. N-am putut să o găsesc și voi încerca să văd. Uite un creeper, hai să-l omorăm. Ce mă vrei să explodezi? Ah! Fuck, nu mai explodează. Mori! Mor, dar nu lângă... Au! Fucking creeper, măta. Așa. Și am zis că ne vom face o casă. Și asta voi și face. Da, am să-mi fac casa... Îmi fac casa... Fix! Aici. Da, pe câmpul acesta este foarte bine să fac o casă. Așa și ne vom face o casă. Așa. Ok, deci avem 4. Așa. Avem destule. Și să începem construirea casei. Pac. Nu știu cât de mare o să fie, am să văd. Cam atât aș dori. Așa. Sper că tutorialul v-a ajutat ca să vă luați Minecraft, ca să putem juca online. Fucking planta, mătii. Sper că v-a ajutat tutorialul ca să putem juca online. Dacă nu, o să vă las un link. Pagina de Facebook o să văd dacă îmi fac. Așa, cam ceva de genul ăsta va fi căsuța. Așa. Frumos. Și știm, am răpit niște ostatici. Așa. Aici va fi ușa. Cred că voi face 2 uși. Da. Așa e bine. Pentru mine nu contează să fie simetric. Dă-te mă de acolo. Așa mamăta. Da, ce vreau să zic? Pentru mine nu contează să fie chiar simetric. Așa. Așa frumos. Așa. Frumos. Facă zi. Așa, nu contează, nu-i bai. Frumos. Da, oaia, nu te mai speți că nu o să-ți meargă niciodată planul diabolic să te urci pe casa mea. Ha. Da. Hai să ne continuăm casa, să nu mai râdem de săracele oi. Nu să mai fac un etaj, hai că mai mereu un etaj, cred. Să văd dacă mai am, dacă nu o să mă duc să ciordalesc. Hai că mere și cu de-asta, nu contează. Ne-am apucat de treabă face. Stăm noi pentru culori. Așa, acum o luăm și pe ăsta. Nu știu dacă... Da, 4 bucăți. Da, ăsta e mai am lemn oare? Ok, nu mai am, așa că Ioane duce și culege lemn. Asta e, mă duc să ciordalez niște lemn, mă duc să iau de la alb. Asta e, căsuța, cred că arată fain oșag. Ni tăiem, așa. Așa, frumos. Și aici, așa.
Așa. Și cred că toate astea ne ajung. Nu știu, dacă e mai mă duc o dată să iau lemn, dar nu cred. Și cave-ul ăla, acea peșteră, o să o explorăm, stați calmi. Acum cum trebuie să fac, da. Crafting-ul. Prelucrez. Bag aici. Sparge asta. Asta e. Acum repară. Așa frumos. Cred că voi face și podeaua, nu știu. În funcție dacă mai rămâne lemn. Au! Asta a fost dureros. Așa, crafting o să luăm. O să-l punem. A, da, așa, uite și de acoperiș. Acoperișul fac așa. Spare. Așa. Așa frumos. Așa. După aia, oh, fuck! Doamne, cum e nervos. Doamne. Ok, încă 6 bucăți. Hai cu tata. Încă două. Ce dracule? Ăștia forfutul morți în gură. Oh, shit. Nu contează asta încă. Patul. Treci băncă. Așa. Patul Pune patul. Pune mă patul. Crafting table. Așa, ăsta furnace tu aici. Nu! Trecem încoace. Așa și facem nani. What? Ok, nu știu ce a fost asta. Ne ducem să mai culegem niște lemn. Că avem nevoie. Așa. Să mai ciordalez niște lemn. Așa, ciordalez lemnul. Ne ducem să-l prelucrăm. Așa, îl punem aici pe ăsta. Așa. Țac. Futu, doamne. Așa. Torci. Cum se făceau torțele? Stai puțin. Așa, punem. Of, ia l-o dat. Era o faza. Un cărbune. Și parcă... A, nu. Treci mânca. Așa și vine 4 torci. Treci mânca. Așa. Așa. 2. Așa și ni. Așa. Cam atât pentru episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și ne auzim pe data viitoare. Pa, pa!